să mă uit la... Salutare, bine v-am găsit în primul meu tutorial. Îl avem alături de mine pe Alin. Salut! Și dacă nu știți, eu cu Alex facem un parteneriat. Dacă vreți să vă uitați la tot ce postăm noi doi, intrați pe channelul NextPlayMC. Pa, Da. pa! Nu uitați să dați like, subscribe și comment. Deci, astăzi vă voi învăța cum să adăugați un geam transparent în Blender. Un geam din Minecraft, bineînțeles. Avem aici cubul. Setăm textura din Minecraft. Dăm la Image or Movie. Open. Aveți nevoie de Mineways pentru textură. Voi selecta textura normală. Acum dăm la Edit Mode. Deci selectăm UV Image Editor și Terrain PNG. Apăsăm pe A, după aceea pe S și dăm 0.052 șans. Enter. Avem acest pătrat. Dacă îl vrem selecta, apăsăm A și G pentru a-l muta. Acum îl ducem până la geam. Dacă vi se pare mic, puteți da pe S și măriți. Acum dați Shift, H, S. Select the pixels. Ne întoarcem la 3D View. Suntem la textură. Ne ducem la Mapping. De la Generator la UV. Mergem la Image Sampling. Deselectăm Nip Map și Interpolation și selectăm Minimum Filter Size. După aceea Area. Da, cu ocazia asta vă Ne întoarcem la Influence și selectăm Alpha. Mergem la Material. Setăm la Transparent și Alpha și Spectacular dăm la 0. Mergem la World și îl dăm pe Environment Lighting. Dacă vreți, selectați și cerul. Model. Acum dăm pe Render. Avem un geam transparent. Ei bine, sper că v-am ajutat. Nu uitați like, subscribe, comment dacă vă place. La revedere. Alin, spune la revedere. Alin, spune la revedere. Da. A terminat? Da, spune la revedere. Aici are un loc. Mutule. Da. Deci, la revedere. Dacă